Cozi imense s-au format astăzi la intrarea în localitatea Cernica, unde sute de credincioși din toată țara au venit pentru a participa la pelerinajul Sfântului Ierarh Calinic. Oamenii au fost însănătoși din drum de către jandarmi pentru că localitatea este în carantină încă de pe 1 aprilie. Au fost însă și enoriași care au reușit să treacă peste razia poliției. Vreți că aveți și o declarație pe răspundere, nu? Că participați la activitate religioasă. Am o rugăminte când participați la activitate să purtați și masca în permanență, da? Coloana de autocare plină de credincioși, dar și mașini venite din toată țara, s-a întins pe aproape un kilometru, la intrarea în localitatea Cernica. Jandarmii le-au cerut enoriașilor să le arate buletinul, dar și declarația pe propria răspundere. A fost foarte aglomerat și după cum se vede și în continuare este. Poliția a lăsat să intre pe toată lumea sau a mai... Nu, au controlat pe toți cei cu mașini și cei care sunt fără mașini. Credincioșii care nu erau din localitate nu au avut voie să participe la slujbă. Asta în teorie însă, căci practic zeci de oameni au păcălit jandarmii. Mulți nici nu știau faptul că Cernica se află în carantină, deși aceasta a fost instituită de la începutul lunii. Sunteți din Cernica? Sunt din București. Dar știți că localitatea e în carantină? Păi avem adeverință de părăsirea localității. Nu sunt din Cernica, sunt din București. Dar știți că localitatea e în carantină? Nu știam. Prima dată nu ne-a lăsat la primul filtru, dar am zis să încercăm totuși, nu ne este frică. Din București. Și v-a lăsat să intrați? N-au fost probleme. Am intrat. Nu v-a interzis. Dumnezeu, dacă vrea, se poate. Nu, din București. Ați avut voie să intrați? Dar nu a întrebat nimeni. Cernica a intrat în carantină pe 1 aprilie, când rata de incidență a depășit 7 cazuri la 1000 de locuitori.